Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Sper că sunteți bine cu toții. Mulțumesc tuturor pentru aprecierile pe care le aveți față de mine și față de acest canal de YouTube, dar și față de colega mea Lup România. A venit și pisica aici. Hai, visus, Mauzi. Haide, haide. Bun, se pare că nu vrea pisica să stea la etalare, dar nu e niciun fel de problemă. Ne-a dat energia ei. Bun. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. Până vă hotărâți voi ce variantă alegeți, țin să specific un lucru. Am văzut că scrieți să pun perioada, da? Vreau să țineți cont de faptul că sunt etalări generale, nu sunt pentru anumite perioade de timp. Puteți vedea această etalare, să zicem, și peste jumătate de an și peste un an. Da? Perioada etalării este perioada în care vedeți această etalare. Nu contează că noi acum, de exemplu, când eu filmez această etalare, suntem în luna noiembrie, da? Voi puteți să vedeți această etalare poate în decembrie sau poate în ianuarie sau poate anul viitor, mai știu eu în ce lună, da? Nu are importanța asta. Trebuie să țineți cont de faptul de ceea ce spun eu în etalare, de când spun eu că se întâmplă anumite lucruri, ce perioadă. Și pentru că este o etalare generală, e clar, nu pot să spun pentru toată lumea mâine vi se schimbă viața, pentru că n-am cum. Pentru unii se poate schimba într-adevăr mâine, dar pentru alții se poate schimba peste o săptămână, o lună sau poate chiar un an de zile. Da? Depinde de la situație, depinde de la energie la energie și așa mai departe. Etalările generale sunt una, etalările personale sunt altceva. Deci pentru cei care doriți neapărat să știți o anumită perioadă de timp, aceea trebuie să apeleze la etalări personale și acolo deja vorbim diferit. Dar aici situația stă cu totul și cu totul altfel, pentru că voi sunteți milioane de persoane, mii, da, sau poate chiar milioane de persoane care vedeți și atunci nu putem să spunem pentru fiecare perioada. Da? Bun. Ok. Iar etalările, să știți, sunt atemporale, adică nu au termen de expirare, așa cum este la produsele din magazine. Da? Bun. Deci sper că am clarificat și acest aspect. Sper că v-ați ales și varianta. Și înainte să trecem la variantă, încă un lucru pentru cei care doresc să își se curețe de energii negative și așa mai departe, găsiți în secțiunea playlist acolo foarte multe sfaturi de curățare. Pentru ceilalți care doresc să contribuie cu o sumă cât de mică la acest canal de YouTube, găsiți la membership, acolo unde mai este un buton, da, unde scrie abonează-te, mai este un buton, butonul de membri, acolo iarăși în secțiunea respectivă, cei care se înscriu în secțiunea de membri, acolo iarăși găsesc un alt set de sfaturi de curățare. Deci fiecare are de ales. Le vrea doar pe cele gratuite sau le vrea și pe cele care contribuie cu o sumă modică. Bun, dar hai să trecem mai departe la prima variantă. Hai să vedem ce vor să ne spună de această dată cărțile pentru voi. Ce vor să ne spună de această dată? Păi, din câte văd aici, în primul rând, avem zodii cornute, Berbec, Taur, Capricorn, dar avem și alte zodii de foc. Pe lângă asta văd că mai avem Fecioară, Rac, da? Deci sunt mai multe zodii, nu doar cele enumerate. Păi aici, în primul rând,
vorbim despre o persoana la care voi v-ați gândit, este o persoană care consideră că poate face ceea ce își dorește, persoana căreia îi place să atragă atenția. Într-adevăr, este și un bun comunicator, dar nu întotdeauna are o comunicare în sens pozitiv. Are o tendință de a se centra mai mult pe sine și în același timp este și acel gen de persoană care manifestă. Acum, că nu întotdeauna știe să manifeste într-un sens pozitiv, este cu totul și cu totul altceva. Dar această persoană este o persoană care cred că are o anumită legătură cu partea de spiritualitate. Poate să fie într-adevăr vorba și despre un om obișnuit care știe și cumva încearcă să se centreze pe partea asta de manifestare, dar poate să fie, de ce nu, și poate un călugăr, poate un preot, poate, nu știu, persoană din asta care, sau poate că este o persoană, nu neapărat să fie preot, dar poate să fie destul de axat pe partea de religie și atunci cumva profită de aceste lucruri pe care le cunoaște pentru a manifesta anumite lucruri în viața sa, doar că uneori le manifestă pozitiv, alteori negativ, iar lucrul acesta îi creează o oarecare confuzie. De ce? Pentru că n-ar fi nimic exclus aici să vă manifeste și pe voi și să vadă că da, aveți acel, cum să zic eu, simțiți când această persoană face ceva în sensul să vă manifeste și îi poate îi dați un mesaj, poate postați ceva pe rețelele de socializare, nu știu, ceva se schimbă din comportamentul vostru, însă nu înțelege de ce, dacă de fiecare dată a funcționat această parte de manifestare, sau poate că ați făcut sfaturile de dragoste, cine știe, da, pe care le puteți face și voi, pentru că, așa cum am zis, le găsiți în secțiunea playlist pe acest canal. Bun, nu înțelege de ce acum nu mai are efect. De ce acum nu vă mai întoarceți la el sau la ea atât de repede cum ați făcut-o înainte. Voi aici pot să vă spun că aveți o energie destul de abundentă, poate că chiar aveți o firmă, cine știe, proprie, sau aveți un rol de conducere, sau sunteți o persoană pe care toată lumea se poate baza. Sunteți poate o persoană care, nu neapărat că aveți o funcție de conducere, dar știți cum să faceți încât banii să vină mai ușor la voi, încât chiar dacă nu aveți bani în conturi, să zicem, să aveți conturile pline de bani, dar sunteți acel gen de persoană care, atunci când aveți nevoie, știți unde să bateți la ușă și de fiecare dată aveți bani pentru ceea ce voi aveți nevoie. Energia voastră este o energie destul de abundentă și cumva această persoană îi place acest lucru. De ce? Pentru că n-ar fi nimic exclus că aici voi, înainte să întâlniți această persoană, poate că ați sesizat că ați câștigat banii mai ușor sau ați avut mai mulți bani sau nu știu, ceva de acest gen, iar de când sunteți cu această persoană, parcă nu vă mai intră banii la fel de mult cum vă intrau înainte. Asta se poate întâmpla și din cauza că și pentru că acestei persoane îi place energia voastră, da? Și cumva v-a luat din energia voastră. E clar că, rămânând la distanță de voi, energia voastră o pierde. Și atunci, această persoană, de fiecare dată, are tendința de a se reîntoarce. Nu neapărat, cel puțin momentan, nu vedem pe partea de sentimente, dar vedem pe partea de abundență. Atâta timp cât această persoană este alături de voi, se simte mai bine, se simte mai liniștit, pentru că zice ceva de genul, ok, dacă nu am eu bani în buzunar, are ea sau el. Dacă nu rezolv eu problema asta, mă ajută ea sau el. Da? Deci ceva de acest gen. Și e clar că în momentul în care stă la distanță de voi, cumva toate aceste lucruri îi creează o foarte mare confuzie. De ce? Pentru că nu înțelege cum, de ce alături de voi
are această energie abundentă, primește joburi bune, primește bani din toate direcțiile, primește apreciere, iar în momentul în care nu mai este cu voi, nu mai beneficiază de aceste lucruri. Și bineînțeles că nu îi place acest aspect. Voi, într-adevăr, acum simțiți nevoia de a vă apăra de această persoană pentru că sunteți o victimă, însă în această situație, în această relație, însă ce este bine aici este faptul că sunteți o persoană perseverentă, sunteți o persoană care vreți să mergeți mai departe, sunteți o persoană care nu vreți să mai acceptați greșelile acestei persoane. Și asta este un lucru, din punctul meu de vedere, foarte bun. Dar să trecem mai departe, să vedem ce alte lucruri vor să ne mai spună cărțile. Wow! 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 Și de ce spun wow? Pentru că aici acum nu știu cât e de wow pentru voi, dar ideea este în felul următor. Aici trebuie să aveți un pic de grijă. De ce? Pentru că într-un moment în care vă așteptați cel mai puțin, într-un moment în care nici nu mai sperați că există o împăcare, că există ceva care să îl aducă sau să o aducă în viața voastră, ei, tocmai ăla este momentul în care această persoană apare la ușa voastră, adică apare pe nepusă masă. Într-un moment în care voi considerați că v-ați putut detașa, că lucrurile merg într-o direcție pozitivă de această dată pentru voi, uite că exact atunci se întâmplă ca această persoană să vină. Bineînțeles că în momentul în care vine această persoană nu este că vine cu lucruri gândite, nu este că vine cu lucruri pe care vi le spune că a realizat ce s-a întâmplat, pentru că este o persoană destul de imatură, persoană care visează destul de mult și ideea este, așa cum am spus puțin mai devreme, este o persoană care vrea să rezolve anumite situații, să-și rezolve anumite probleme din punct de vedere financiar și știe că le poate rezolva doar alături de voi. Și atunci, bineînțeles că va face tot posibilul să revină la voi, pentru că dacă nu vine la voi, nu poate să realizeze acele lucruri, da? Adică dacă vrea să facă un curs sau o școală, știe că are nevoie de bani și atunci de unde să ia banii respectiv dacă nu de la voi? Dacă vrea să facă o afacere, bun, știe că are nevoie de ajutorul vostru, poate să facă actele, poate cu bani, poate nu știu, dar indiferent sub ce formă această persoană are nevoie de voi. Voi într-adevăr simțiți nevoia de detașare definitivă de această persoană, de a o lua de la capăt în altă parte sau cu o altă persoană. Însă, aici totul depinde de voi, pentru că cumva în momentul în care această persoană își face apariția, voi veți simți o oarecare calmitate, o oarecare putere, adică cel puțin așa știe să vorbească această persoană cu voi, încât să vă facă să simțiți anumite lucruri, încât să îl puteți primi înapoi fără niciun fel de problemă. De asta v-am și spus că aici trebuie să fiți un pic voi mai puternice. Printre voi, dacă sunt persoane din zodia Leu, pentru că am spus de la început că sunt zodii de foc și zodii de foc, sunteți într-adevăr o fire destul de diplomată. Adevărata voastră putere stă în blândețe. Doar că de această dată trebuie să lăsați această blândețe deoparte, pentru că dacă vreți să rezolvați lucrurile cu această persoană, nu mai merge să dispuneți de această blândețe, ci din contră trebuie să aveți un pic de forță, putere, nu în sens că să vă luați la bătaie, Doamne ferește, dar să puteți să-i spuneți acestei persoane nu. Pentru că voi sunteți o persoană care nu prea știți să spuneți nu. Iar acum a venit momentul să spuneți acestei persoane nu.
a venit momentul ca voi să vă controlați un pic stările voastre pe care le-ați avut până în acest moment față de această persoană. Da? Deci trebuie îi demonstrați acestei persoane că voi puteți și fără el sau fără ea, că voi nu aveți nevoie de el sau de ea pentru a merge mai departe în viață. În acel moment în care această persoană vede că voi vă descurcați, bineînțeles că nu îi pică foarte bine și poate că în acel moment schimbă puțin lucrurile. Dar până atunci nu este că se gândește să facă o schimbare în viața sa sau în relația voastră. Deci, ca și concluzia la acestei etalări, da, această persoană se reîntoarce la voi pe nepusă masă. Bun. Dar să trecem și la varianta cu numărul 2, da? Să vedem și pentru cei care ați ales numărul 2 ce vor să ne spună cărțile. Hai să vedem și pentru voi, cei care ați ales numărul 2, ce vor să ne spună cărțile. Și la voi foarte frumos, chiar dacă nu pare acest lucru, și o să vă explic de ce. Păi, în primul rând aici vorbim despre foarte multe zodii de Gemeni, Balanță, Vărsători. Deci zodiile astea predomină foarte mult, dar bineînțeles că mai pot fi zodiile Rac, Scorpion, Pești. Da, bineînțeles că pot fi și alte zodii cu ascendentul în astfel de zodii. Nu știu ce înseamnă pentru voi cifra 3 sau poate că peste 3 puncte vine această persoană la voi sau poate peste 3 puncte știți, înseamnă 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni, da? Aici este o situație, să știți că la unii dintre voi e o situație foarte rapidă în sensul că se întâmplă chiar în 3 ore de când vedeți acest videoclip sau poate că 3 zile. Mai văd aici o inițială de P, da? Deci nu știu de ce mi-a atras foarte mult atenția această inițială de P, poate pentru voi înseamnă ceva sau poate că este inițiala partenerului, partenerei sau poate este țara în care este, da? Orașul în care este, deci poate să fie și o astfel de situație și se poate întâmpla ca această persoană să stea undeva unde este foarte multă lumină sau să lucreze într-un mediu unde e problema de lumină, e ceva cu lumină, în legătură cu lumina, nu știu, voi știți mai bine. În fine, voi sunteți foarte mulți, e clar că nu pot să ghicesc la fiecare ce meserie are, dar spun în mare parte ce mi-atrage atenția. Bun, voi sunteți, din câte văd aici, sunteți o persoană văduvă, unele dintre voi, sau poate chiar o persoană care a stat destul de mult timp singură. Când mă refer destul de mult timp, mă refer la faptul că e vorba de ani de zile, nu vorbim doar de o lună, două, un an, dar în momentul în care ați întâlnit această persoană, probabil că ați considerat că este sufletul vostru pereche, însă, ce să vezi, această persoană v-a adus doar dezamăgiri. Voi sunteți o persoană foarte bine intenționată, dar care nu acceptă ca altcineva să profite. Sunteți o persoană foarte corectă și asta este un lucru foarte, foarte bun. Singura voastră problemă aici, într-adevăr, voi ați fost dezamăgite de foarte multe persoane, inclusiv de această persoană la care v-ați gândit în momentul în care ați ales această variantă și cumva vă este greu să mai primiți înapoi această persoană sau să mai aveți de-a face cu o astfel de persoană în viața voastră și este ceva normal, este ceva firesc, nu este ceva care să nu fie corect.
Plus că aici cred că a mai fost pentru o parte dintre voi inclusiv o situație de trio. Nu știu de ce, dar mai văd aici o inițială de M, de F, de E, de T, de S. Poate că tocmai această persoană, cea de-a treia, cumva a intervenit între voi sau ceva de acest gen, indiferent dacă vorbim despre o altă femeie sau vorbim despre mamă, soră și așa mai departe. Mai văd aici o cifră de 8. Se poate întâmpla ca de 8 zile, 8 săptămâni, 8 luni să vă fi despărțit de această persoană, dar n-ar fi nimic exclus aici ca pentru o parte dintre voi această persoană, după ce ascultați acest videoclip, în 8 minute să vă trimită un mesaj sau în 8 zile sau în următoarea dată de 8 sau nu știu, ceva de acest gen, da? Deci poate să fie orice de această natură. E ceva legat de cifra 8 și este bine să fiți atenți la ora 8 sau chiar să fiți la data de 8 de 18, da, 28. Că această persoană își va face simțită prezența pe nepusă masă și v-am spus, în unele situații e foarte, foarte repede. Când zic foarte, foarte repede, mă refer 8 ore sau 8 zile. Dar bineînțeles că pentru altele, în alte situații poate să fie vorba inclusiv de 8 săptămâni. Dar ideea este că lucrurile se întâmplă destul de rapid. Bun. Este o persoană care intenționează să vină la voi foarte repede, este o persoană grăbită, este o persoană care acționează destul de rapid în tot ceea ce face. Nu e problema de, nu vorbim despre o persoană care stă și gândește și analizează și așa mai departe. Nu, este genul de persoană care face lucrurile foarte, foarte rapid. Pe lângă asta, această persoană vine la voi cu o invitație, cu o propunere, este chiar în stare să facă inclusiv o ieșire romantică cu voi, doar pentru a vă recuceri. Dar această persoană se apropie tot mai serios și de această dată își dorește într-un mod mai stabil. Persoana poate să aibă un comportament puțin mai elegant decât este în mod normal. De ce? Pentru că își dorește să vă recucerească cu orice preț. Deci această persoană, să știți că vine la ușa voastră pe nepusă masă. Dar hai să vedem și alte lucruri pe care să le aflăm despre această persoană. Da, deci aici această persoană, așa cum am spus, se și grăbește să facă lucrurile, dar în loc să le facă într-un mod plăcut, le face într-un mod care vă dezamăgește parcă și mai tare. Este o persoană care vrea să pară destul de diplomată, care spune că înțelege diferențele dintre voi, că înțelege ceea ce s-a întâmplat între voi, dar este și o persoană care știe cum să te ducă cu zăhărelul, nu neapărat că a înțeles ce s-a întâmplat sau că a înțeles diferențele sau că ceva de acest gen. Nu. Aici, da, această persoană este în stare inclusiv să vină să vă ceară în căsătorie, chiar dacă are o altă familie, este în stare să vină să vă pună pe deget un inel, doar ca să nu vă distanțați în totalitate de această persoană. Dar asta nu înseamnă că va face și următorul pas. Deci mare, mare atenție din acest punct de vedere. Hai să vedem dacă totuși această persoană vă iubește. Pentru că se pare că această persoană nu renunță la voi, dar să vedem dacă nu renunță din orgoliu sau dacă vă iubește, da? Hai să vedem. Aici pot să spun
destul de clar că cumva este problema și de orgoliu, dar este problema ceva și sentimente, nu pot să zic că nu, însă, așa cum am spus, această persoană este posibil să aibă o altă relație mai stabilă, chiar dacă nu este căsătorit cu acte, da? Sau poate că este căsătorit cu acte, dar ideea este că nu vrea să renunțe nici la voi. Încearcă să găsească un echilibru, încearcă să găsească o variantă încât să vă poată împăca pe amândouă, sau poate pe amândoi, cine știe, încearcă să dețină controlul atât asupra voastră cât și a celelalte persoane, pentru că cumva această persoană este genul de persoană care depinde de alte persoane, care are nevoie de aprecierea altor persoane. De ce? Pentru că dacă în momentul în care această persoană nu mai primește aprecierile necesare, nu mai e încurajat de nimeni, în momentul ăla se simte destul de debusolat. În momentul ăla începe să dea înapoi, să-și impună niște limite, dar problema este că își impune niște limite și niște ziduri care nu sunt conforme cu ceea ce își dorește el de fapt de la viață sau de la alte persoane. Așa, avându-vă pe voi aproape, cumva această persoană știe că poate depăși orice obstacol pentru că voi sunteți în permanență acolo, pentru că voi primiți această persoană înapoi de fiecare dată și așa mai departe. Dar asta nu înseamnă că persoana își schimbă gândirea, asta nu înseamnă că persoana schimbă situația, asta nu înseamnă că persoana își va asuma o anumită responsabilitate față de voi. Deci aici trebuie puțină atenție la ceea ce vreți să faceți pe mai departe. Dar da, această persoană va veni din nou la ușa voastră. Și vine pe nepusă masă într-un moment în care nici nu vă gândiți. Bă, pur și simplu sună la ușă și voi vă gândiți că poate e o prietenă de-a voastră sau altcineva, dar de fapt dați nas cu această persoană. De căutat o să vă caute, nu văd ca această persoană să fi renunțat la voi. Aici voi o să fiți persoana care renunță definitiv la această persoană, pentru că voi sunteți persoana care își dorește iubire, își dorește responsabilitate, își dorește o viață și voi sunteți o persoană corectă și nu vreți să vă schimbați stilul vostru de viață, de gândire pentru o altă persoană și ăsta este un lucru foarte bun. Bun, eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!